picioarele, domnule, ce bine! E putere obosit. Așa-ți mă scaune. Păi, am zis gata. Punct. Am fost de râs, de plâns, de toate alea. Trebuie să mai mergem și acasă, avem casă. Cine are casă? Ăla are, ăla. Cine e? 6. Mă duc să caut și eu. Victorie, tiranul! Victorie! E prea mic ăsta! Dați-mă auto mai mare! Mai oprește ca să